Salut! Sunt Simona și azi te voi învăța cum să configurezi casa ta de marca Tremol să comunice cu programul tău de gestiune de la S2S. Prima oară este nevoie să instalezi ZFP Lab Server, exact ca și în filmul atașat. Nu uita să bifezi să ruleze ca și serviciu. ZFP Lab Server este un programel oferit de Tremol prin care softul comunică cu casa de marcat. ZFP Lab Server va apărea ca și serviciu cu pornire automată în lista de servicii. Acest lucru poți verifica ușor. Casele de marcat Tremol comunică pe USB sau pe port serial cel mai bine. Conectează cablul de conectare în portul respectiv și activează parametrul 12 în casa de marcat să fie pe 1. Pentru aceasta urmărește instrucțiunile atașate. Intră în modul de vânzare. Regoper 0 și total. Mai rămâne să alegi portul și viteza din back-office. Asta a fost tot. Pentru conectarea casei pe cablu de rețea, urmărește linkul din comentariu. Vrei să vezi și alte tutoriale? Nu uita să te abonezi la acest canal.